Ai grijă de tine, de George Barnes. Ați auzit voi oare de povestea celor 5 puișori? Ei bine, au fost odată ca niciodată 5 puișori care locuiau cu tati Cocoșul și cu mami Găina. Într-o dimineață, cei 5 puișori s-au trezit înfometați, cum ne trezim majoritatea dintre noi dimineața, sau când ajungem acasă de la școală, sau după amiaza de la grădii. Primul puișor a spus: "Mi-e foame, aș vrea să-mi dea cineva un vierme mare și gras." A început să viseze la viermele mare și gras. Își dorea să-l apuce în cioc și să-l simtă alunecând în stomac. Cum cred că ți-ai dori și tu. Asta dacă ai fi un puișor înfometat. Însă nu e chiar ce aș prefera eu pentru micul dejun. Tu ce spui? Indiferent cât și-a dorit primul puișor să-i dea cineva un viermișor mare și gras, nu a primit niciun vierme, așa că se simțea din ce în ce mai înfometat. Celui de-al doilea puișor îi era de asemenea foame și, auzindu-l pe fratele său vorbind despre un vierme mare și gras, a spus: "Și eu sunt înfometat. Aș vrea ca prin fața mea să alunece un vierme mare și gras chiar acum." A privit pământul, așteptând, și a privit și a privit și s-a făcut din ce în ce mai foame. Celui de-al treilea puișor îi era la fel de foame ca și fraților săi. "Cip, cip!" a strigat, sperând să-l audă cineva. "Aș vrea ca fermierul să ne aducă un bol mare cu grăunțele gustoase pe care ni le dă din când în când." Cu acest gând în minte, a rămas privind către poarta cuștii de păsări, sperând să apară fermierul și simțindu-se din ce în ce mai înfometat. "Sau," a spus al patrulea puișor, alăturându-se dorințelor fraților săi, "soția fermierului să ne aducă unul din acele boluri mari cu resturi de mâncare de la cina de aseară, cum face ea adesea." Ca și fratele lui, a rămas privind către poarta cuștii, dorindu-și tot mai un dita mai boluri mare cu resturi și făcându-i foame din ce în ce mai tare. Toată vorbăria asta despre mâncare l-a făcut pe cel de-al cincelea puișor să-i fie așa de foame încât simțea că o să leșine. "Ce n-aș da pentru un bol mare de grăunțe crocante," a adăugat el. "Aș vrea niște grâu, ovăți sau poate orz." Avea ochii fixați pe tava de tinichea unde fermierul din când în când arunca niște grăunțe. S-a tot holbat la tavă, fiindu-i din ce în ce mai foame cu fiecare secundă care trecea. Auzind dorințele celor 5 puișori, tati Cocoșul a strigat: "Veniți aici!" Adunându-i în jurul lui pe cei 5 puișori, a continuat: "Ați observat ce facem mami Găina și eu când ne este foame? Dacă vreți mic dejun, veniți cu noi pe ogorul din grădină. Acolo puteți învăța să scurmați și să ciuguliți cu ciocul propria hrană, așa cum facem noi."